Salut! Te-ai gândit pentru viitor la o meserie în domeniul IT pentru că știi că se câștigă bine? Dar știi ce presupune jobul unui programator? Bine te-am găsit la Future Ready, program educațional dedicat copiilor între 10 și 14 ani. De mai să-ți explicăm ce înseamnă să fii programator, astfel încât să-ți fie mai ușor să te decizi în viitor. Ce skill-uri trebuie să aibă un programator? Un programator trebuie să aibă dezvoltată gândirea logică și raționamentul, să fie creativ ca să gândească mereu soluții pentru provocările pe care le întâmpină, să fie deschis spre cunoaștere și învățare continuă, pentru că tehnologia e un domeniu în continuă schimbare. Cum arată o zi din viața unui programator? Fiecare zi din viața unui programator e diferită, dar toate au în comun codicul. Multe căutări pe Google, pauze de cafea pentru un boost de energie, discuții cu alți programatori și rezolvarea unor noi challenge-uri. Ce limbaje folosește un programator? Cu ce tehnologii lucrează un programator? Depinzând de domeniul în care programatorii activează, ei pot să facă programare hardware sau software. Pot fie să facă programare web sau mobile și altele. Printre cele mai populare limbaje de programare folosite de un programator se numără JavaScript, Python, Java, C++, HTML și CSS. Lucrează singur, în echipă? În majoritatea timpului, programatorii lucrează în echipă și spiritul de echipă e un skill foarte important în această meserie. Să-ți ajuți colegii, să ceri ajutorul și să împărțiți sarcinile. Care sunt uneltele meseriei? Setup-ul de lucru este foarte important pentru productivitatea unui programator. El are nevoie de un calculator performant, de unul sau mai multe ecrane, de tastatură și mouse și de un scaun confortabil pe care să-și păstreze o poziție corectă a corpului. De asemenea, este important pentru programatori să țină mereu programele și IDE-urile, așa se numesc la modul general programele în care scriem cod, actualizate la ultima ediție disponibilă. Ce este HTML, CSS în general? HTML este responsabil pentru structura conținutului site-ului, iar CSS editează aspectul și forma conținutului său. Dacă am comparat limbajele menționate cu profesiile IT, HTML ar primi rolul de programator, în timp ce CSS s-ar caracteriza cel mai bine ca designer. Acum că ai aflat ce înseamnă să lucrezi ca și programator, poate îți dorești să afli mai multe despre meseriile viitorului. Din ianuarie 2023 te așteptăm cu brațele deschise la următoarele cursuri: educație financiară, cariera și joburile viitorului, dezvoltare durabilă. Participă gratuit și online la cursurile Future Ready, accesând pagina programului simplonromania.org. Acolo găsești toate informațiile necesare despre desfășurarea cursurilor, precum și materiale de suport pentru cursurile la care nu ai reușit să ajungi. Programul Future Ready este dezvoltat de Simplon România și susținut de Société Générale Global Solution Center.